Șepșii și-a revenit după eșecul cu Botoșan și a făcut spectacol pe terenul celor de la Călăraș. Oaspeții au deschis scorul cu Dunărea chiar la primul șut pe spațiul porții. Francezul Nuvie a fost la finalizare. Simonovski a dublat avantajul oaspeților cu un șut de excepție. Macedoneanul lui Șepși a reușit dubla în doar 3 minute și a stabilit scorul final, 3-0 pentru oaspeți. Cu această victorie, echipa lui Neagoi a urcat pe loc de play-off, în timp ce Dunărea Călăraș este în cădere liberă. A ajuns la a 5-a înfrângere consecutivă și nu a mai câștigat de 12 etape. Sunt foarte supărat acum, sunt pierzi 3-0 acasă, este o rușine. Suntem obligați să facem transferuri pentru a ne salva de la retrogradare. Ne-a ieșit jocul, am reușit să marcăm, ne-am adjudicat de 3 puncte și sperăm ca la ultimul joc de vineri de pe teren propriu cu Chiajna să ne facem suporterii fericiți prin și ultimul meci din acest an.